Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou episod de povestiri în trafic. De unde? Din altă parte decât din traficul din București. Cel mai tare trafic din lume, de altfel. Trebuie să fiu mai entuziasmat, cumva, să fiu și eu ca toți ceilalți influenceri. Salutare! Dați like la acest clip! Să strângem și de mii de like-uri, să facem! Ce s-a mai întâmplat în ultima perioadă? Păi, hai să trecem la lucrurile cele mai importante. Și anume, am fost plecat din țară o perioadă, am avut parte de un mini concediu, am fost plecat în Italia, în Croația, pe motocicletă foarte interesantă, cu ajutorul celor de la Motomus, să le dea Dumnezeu sănătate, băieții de la Cluj, care au fost antâia. De fapt, acum mă duc spre Bardac Motors, pentru că trebuie să le înapoiesc cheile de la ei, am luat motocicleta, mă rog, prin ei și cei de la Motomus au făcut treaba. Hai, ieși din stație. Nu ești din stație. Am crezut că ești din stație. Scuze, trebuia să opresc. Că de regulă șoferii nu prea semnalizează de STB și, sincer, n-aș vrea să rămân fără permis. Așa, deci am fost în Italia, am fost în Croația, mi-am luat țepe, o țeapă foarte interesantă pe feribot. Sunt episoadele gata pentru membrii, dacă sunteți membrii canalului și vă mulțumesc. Dacă nu sunteți, nu e nicio problemă. Este în regulă. Oricum, susțineți... Mă susțineți, de fapt, pe mine prin a vă uita la mine, mă rog, la mâinile mele și la bordul motocicletelor sau bicicletelor sau trotinetelor, pentru că e un canal nu doar pentru biciclete, vreau să fie și o alternativă pentru șoferii cărora le este frică de mers cu bicicleta în trafic, ceea ce, între noi fie vorba, îi și înțeleg, pentru că... Na. Iar asta este un episod lung în care voi vorbi mult, pentru că am multe să vă spun și, bineînțeles, avem multe de discutat unii cu ceilalți. Așa că dacă vorbesc mult, să știți că este defect de naștere. Ok, cu început am spus. S-au întâmplat multe lucruri în ultima perioadă. A fost scandalul, mă rog, chestia funny cu casa pariurilor. O să vă spun dinainte părerea mea ca să știți de unde sunt eu, pe ce tabără joc, cum s-ar zice, sau pe ce tarabă. Sună ciudat, mă rog. Și eu sunt împotriva pariurilor. Deci dacă eu aș fi dictator, președinte, aș avea o putere de a da o lege sau de a interzice chestia asta, eu de mâine aș interzice jocurile de pariuri. Ia uite și tu, nu dă nimeni prioritatea autobuzului care trebuie să iasă din alveolă și are prioritate să facă asta și vreo 7 oameni în față ar fi trebuit să rămână fără permis. Revenind, da, eu sunt împotriva jocurilor de noroc. Nu le înțeleg rostul și înțeleg că sunt o molimă, o boală și cei care joacă la pariuri au probleme grave și nu neapărat că au probleme grave cu capul, ci pur și simplu sunt într-o adicție care e foarte, foarte problematică și e un viciu foarte problematic, la fel ca și alcoolul, la fel ca și fumatul și ți-a încurajat mai nou cu reclame peste tot. Adică te uiți pe oriunde te uiți, sunt reclame la pariuri. Hai să mă bag și pe aici, că eu am loc, am scuterică electric, e blocat la 45 km pe oră, se conduce cu categoria B, scuterul ăsta arată spectaculos, dar momentan nu mă dau jos de pe el să vă arăt cum arată, pentru că suntem în trafic și nu vrem să facem chestii de genul ăsta. Revenind la ce vorbeam, da, a fost chestia cu pariurile, după care a fost chestia cu George, nici mă refer. Nu o să comentez despre asta pentru că nu este treaba mea să fac chestia asta, dar treaba mea este să spun că, femeilor, dragilor, sunteți frumoase așa cum sunteți. Indiferent cine vă spune că nu sunteți frumoase, credeți-mă că sunteți frumoase. Dar frumusețea stă nu în aspectul vostru fizic, ci în comportamentul vostru. Oricât de frumoasă ar fi o femeie, acum sincer, când o scoți la o cafea, suc, bere, ce vrei tu, și râgâie sau vorbește urât, sau țipă, sau face tot felul de chestii super aiurea, atunci, hai te rog, cu plăcere. Nu te așteptai să-ți dau, să-ți dau voie. Ok, e de așteptat. Da, comportamentul vostru feminin arată mult mai multă frumusețe decât dacă v-ați îmbrăca, nu știu, cumva, sau v-ați spune cineva cum trebuie să arătați. Habar n-am. Sau a născut 3 copii și, da, e normal să aibă anumite... nu știu, cicatrice pe corp, să zicem, și care poate să fie mai frumoasă și mai lascivă atunci când trebuie decât, nu știu, poate cea mai sexy femeie de pe planetă. N-aș putea să mă gândesc la una acum. Monica Bellucci, habar n-am, alta nu vine în cap. Pamela Anderson, când eram Baywatch, că eram puștan atunci și nu știam prea multe.
Deci, revenind, ia uite, ce e aici? Ce e aici? Care, cum? Eu am prioritate, dar eu nu vreau să stau pe loc, pentru că stând cu scuterul, nu vreau să stau lângă camion, nu vreau să stau în fața camionelor. S-a introdus taxa de parcare în București. Nu suntem acum în București, suntem la ieșirea din București. Am trecut de șoseaua de centură, dar pentru cei care stau în orașe civilizate, cum ar fi, spre exemplu, Ploieștiul, la câteva zeci de kilometri de București, unde se plătește parcarea de mai bine de 5-6 ani, nu știu, când am fost acum mulți ani în Ploiești, și se plătea parcarea, și ceilalți care stau în orașe civilizate, cum ar fi Cluj, Sibiu, Brașov și altele, dați voi exemple în comentarii, pentru ei lucrul ăsta e gen... Ia uite și pe ăștia, știi? Au descoperit și apa caldă. Dar la noi în București, pentru cei care nu știau, accesul este permis până și în centru, pe unde se merge doar cu piciorul, adică acces pietonal, și a trebuit să fie doar acces pietonal, și la noi nu se plătește parcarea. Nu se plătește parcarea. Foarte timid așa în ultima perioadă, s-a început așa taxarea locurilor de parcare, dar așa răzleț, ca o ploaie din asta de vară, dar în rest nimic. Lucru care este total stupid. Dar ajungem la subiectul ăsta. Momentan, v-am zis că am fost bolnav. Probabil că mă întrebați ce am avut. Am avut o infecție în gât, dar eu nu cred că a fost asta. Eu cred că a fost un blestem. Pentru că, revenind, a fost ziua Marinei. Am fost și eu la ziua Marinei, printre altele. Pentru cei care nu știu, Marina este vecina mea de la etajul 2. Și am fost și eu la ziua ei, să vedem cum se treaba. Și acolo am... Eu n-am știut că a fost chestia asta, dar acolo a fost și în alt prea... securistul său, Spagoveanu. Am ajuns aici, imediat las lucrurile și apoi mă întorc cu voi. Uite cineva care are dream job. Practic se joacă cu toate motocicletele. Salutare, zi bună! Așa, și să începem să mergem spre București, pentru că de aici avem treabă în oraș. Un motiv pentru care nu merg cu mașina este că, iată, poți să mergi cu scooterul, ajungi mai repede, mai comod de fiecare dată, nu mai stai în trafic. Și vă spuneam despre în Alprea securistul său, cum îi spune, Spagoveanu, băiatul ăla din Constanța, știți voi, ăla cu barbă, care acum nu prea mai are voce. Cred că, nu știu, poate că Dumnezeu gândește și el, e puțin ironic, îi ia vocea ca să nu mai vorbească, vorbește numai prostii, sincer, dacă mă întrebați pe mine. Băiatul ăla care mergea cu 235 de km pe oră pe autostradă sau pe unde n-aia l-a prins poliția că mergea cu șoferul lui. Ce altceva? Băiatul ăla care a apărut pe canalele de știri acum ceva ani că lua șpagă ca să poți să te faci preot și printre altele s-a și aflat că a fost securist, ceea ce spune multe despre înalt prea securistul sau, mă rog, înalt prea sfinția sa, mă scuzați că nu știam cum se... da. Nu știu cât de înalt este, cred că are 1,60 m, 1,79 m, nu cred că are mai mult. Nu știu ce îi se spune înalt prea, da, mă rog. Iar la ziua Marinei, la care spuneam eu că, da, așa o chema pe fata asta, Marina, la ziua Marinei i s-a luat Mau, i-a luat Mau la microfon. Ce rău îmi pare. Ce rău nu-mi pare, am vrut să spun. Da, și mi se pare normal, ce caută o instituție ca BOR în afara bisericii? Ce treabă are ea în Parlament? Ce treabă are ea la ziua Marinei? Ce treabă are instituția asta la deschiderea școlilor? Ce treabă are ea la inaugurarea de o primărie sau chestii de genul ăsta? Ce treabă are ea în afară de, cu toții știm că considerăm tu politic și de votat și toate chestii de genul? Da? Ce, care-i rolul ei acolo? Că am încercat să înțeleg. Vă spun eu că nu e niciun rol. Rolul ei este să pape bani. În locul lor, eu făceam ciocul mic și joc de glezne. Preoții sunt plătiți din bani publici, da? Ei sunt atașați la banul public, acești popi, înalt prea securiști sau cum se numesc ei, da? Ei sunt atașați la banul public, așa că se închide ciocul, da? Dacă Dumnezeu nu le-a rezolvat problema banului, înseamnă că celelalte probleme, nu știu cum le-a rezolvat, adică, nu știu, zic și eu așa, sau toate problemele astea fac, uite, dacă rezolvă Dumnezeu problema parcărilor în București, eu încep să cred. Vă jur că încep să cred, dar până atunci nu știu să zic. Trebuie să rezolve Dumnezeu cumva problema banilor. Dacă ar putea să rezolve asta, adică să nu mai dăm noi bani la biserici, să apară banii să pice așa din cer, doar pentru ei. Pe mine nu m-ar deranja să pice banii din cer, doar pentru ei. Dar dacă există Dumnezeu, dacă nu, să facă și cum fac toți ceilalți. Adică să muncească, să nu mai ne vândă povești cu stafii în cerul și femei virgine care nasc. Că suntem în secolul 21. Zicem și noi. Cei care nu credem, cei care credeți,
Nicio problemă. Nu cred că e de la blestemul Dumnezeu, m-am gândit mai bine și nu este. Eu cred că este sigur pentru că sunt eu un personaj rău și nenorocit, că și nesimțit, care vorbește despre ce nu este, despre ce nu știe. Așa, și că eu cred că asta e, asta este aspectul. Bă, m-am uitat și eu, am văzut așa dintr-o greșeală un decupaj dintr-o emisiune TV în care era invitată o fată care are doi pepe în piept, cum se numește, de n-a făcut nimic în viață, doar s-a cuplat cu doi bărbați mai celebri din România și a devenit și ea celebră. E o fată care face reclamă la pariuri, deci vă dați seama că îmi place și mai tare că a făcut reclamă la pariuri. O să-i dau numele că nici nu știu cum o cheamă, sincer. Chema cumva, dar nu mai țin minte. Și mai era încă o fată care tot așa are un nume. Adelina, Mioara, Vasilica, nu mai știu cum o cheamă, are un nume. Așa, dacă te uiți la fetele astea, cum spuneam mai devreme, pe același drum pe care treceam mai devreme, spuneam că sunt orice femeie este frumoasă în felul ei. Dar aceste două fete, doamne, cum să le numesc eu, băi frate, jurau că la ușa cortului au venit pe plajă. Și bineînțeles că lumea nu te suportă când faci reclamă la pariuri, când n-ai făcut nimic în viața asta, exceptând să apar la televizor și să te ceri cu eu mai știu cine, da? Și asta e singura ta, nu știu, realizare. Și bineînțeles, ai pus botox, ai pus silicoane și ce ai făcut tu și gata, crezi că ăla este standardul de frumusețe și cine nu e ca tine nu este frumos, ceea ce e total greșit. Da. Și s-au dus pe plajă și reacția mulțimii a fost una foarte plăcută. Mie mi-a plăcut chestia asta și aș vrea să întâmple chestia asta și cu politicienii. Eu vă dai seama că le-au luat toată lumea de pe plajă, le-au luat pe sus. Bine, dragă, scuză-mă. Dar te tu, de antisociabilă, drogată, ce ești? Hai, marș, dă-te măta de proastă! Ce aș putea să-i fac la una de-asta? Aole, dar ce e cu șapca asta în capul tău? Hai, dar ce e scârboșenia aia? Nu știu, mă, mi-a... S-a bolnavit de la soare. Aole, nu știu ce să zic, nu prea îmi place de tine, hai, pa! Vrească familia ta! Hai, mai, du-te, dracu! Ține-ți fleancă! Dacă pui și nu niște puncte de mare, o să vină mai multă. Aoleu, Bianca, ce mă enervez că te-ai dus fiți la țărani. Hai, e bine să... Ce, mă, ce-ai făcut, mă, bă, băiatule, bă, ce vrei, mă? Da, bine. Acum să nu uităm ce fel de români merg la mare în România. Despre ce vorbim? Adică m-am uitat așa puțin la românul adevărat care merge la mare. Maneaua la maxim, dansăm tare de tot, facem, nu știu ce. E mai e ceva pe care eu vreau să vă spun de pe acum. Eu detest genul ăsta muzical, maneaua. Ascult multe genuri muzicale, până și muzică lăutărească, da? Sau muzică românească cântată de țigani, cum ar fi, spre exemplu, Taraf de Haiducos, care mie îmi place foarte mult, mi se pare un lucru genial, o muzică interesantă. Și totuși nu pot să aprob acest gen muzical. Nu îl înțeleg, nu îl suport, pur și simplu îmi creează o repulsie, o repugnă față de multe aspecte ale vieții, cu care, bineînțeles, nu mă regăsesc. N-am dușmani, n-am, nu știu, bani mulți, n-am femei, vreau să am liniște, vreau să sunt total opus la ceea ce se întâmplă acolo. Nu vreau gălăgie, sunt mai normal, aș putea spune, mult mai normal. Cu plăcere. Și pur și simplu. Și ideea asta că cum nu asculți, da, nu există chef fără. Păi, stai liniștit, mă, băiatule, că nu se învârte toată lumea în jurul tău și a preferințelor tale muzicale. E fiecare liber să facă ce-și dorește. De aia și trăim într-o țară liberă. Aș fi un ipocrit să spun că, băi, stai că trebuie să asculți nu știu ce gen de muzică, că spune ce să asculți. Niște oameni în anii 90 s-au luptat pe stradă, unii dintre ei au chiar și murit, ca tu să asculți ce muzică îți dorești. Fix ce muzică îți dorești. De urmare, aș fi ipocrit să vin să spun, ascultă ce spun eu, că trebuie să asculți Vivaldi cu mine sau Pavarotti cum place mie sau... Nu mă duc într-un loc dacă sunt, dacă există acest gen muzical, mă ridic frumos și am plecat. Și în principiu încerc să fug pe cât posibil de acest gen de muzică. Și din fericire, în ultimii ceva jdani de când au apărut, de până în jumătatea anilor 90, am reușit cu vârf și îndesat să mă ascund.
nu mă declar mai snob, nu mă declar mai deștept că nu ascult manele, nu mă declar mai tare, nici mai șmecher, nu, pur și simplu, nu-mi place mie, e o preferință, pur și simplu. Hai, cu plăcere, stai liniștit. Este preferința mea muzică, e ca și cum îi spune femeii, trebuie să-ți placă bărbații fără păr, cu burtă și nu știu. Nu. Sau unui bărbat care să-ți placă o femeie, trebuie să-ți placă doar femeile blonde cu ochi căprui și înalte. Din nou, este strict o preferință pe care voi o respectați, că e preferința mea. Desigur, aveți părerea voastră pe care, din nou, o respect. Așa funcționează lucrurile normal din punctul meu de vedere. Așa, deci nu este, n-am fost bolnav nici din cauza blestemului, n-am fost bolnav nici din cauza faptului că sunt eu nenorocit pe YouTube, că am văzut eu o chestie la televizor și am zis, bă, totuși, hai, bagă-te. Dacă e ceva ce am observat, este că cu cât conduci mai răutăcios în București, cu atât e mai rău. Hai, bagă-te. Hai, du-te. Cu cât conduci mai răutăcios, cu atât este mai aiurea. Pe lângă faptul că blochezi traficul, dar și îți faci mai mulți nervi. Asta și motivul pentru care în ultima perioadă n-am mai avut fapte în trafic. Dar de ce, Marius, n-ai mai vrut să te mai bați cu nimeni pe stradă ca să vedești noi senzaționalul? Nu, frate. Păi am descoperit că cu cât mergi mai liniștit, mai relaxat, mai încet, cu o viteză mică, cu atât ajungi mai repede și mai liniștit la destinație. Cu cât încerci să fentezi cumva, sunt vinovat și eu de asta. Uite, ăsta, ia uite, bagă 150 pe oră, acum, deci eu merg cu 50, el merge cu 70-80 fără niciun fel de jenă. Și cu cât încerci să mergi mai repede, cu atât vei ajunge mai greu. Pentru că tot timpul schimbi banda, tot timpul ești agitat, tot timpul ești să te duci în față, să nu știu ce să... Și am descoperit asta mergând pe un scooter de categoria AM, cu 40, blocat la 45 de km pe oră sau la 50, nu, 45 este blocat, și ajung mai repede decât aș ajunge, sau la aceeași, în același timp, dacă aș merge cu motocicleta, cu, de categorie A, cu care pot să merg cu ce viteză vreau eu, practic. Da? Și uite, a rămas aici prins în trafic acest individ. Și dacă aș face stânga, aș fi în fața lui, fără nicio problemă. Deci, secretul condusului în București, din punctul meu de vedere, este să mergi liniștit și relaxat. Și suntem înapoi în București, iată-ne. Bine, și până acum am fost în București, dar nu prea s-a simțit asta. Prelungirea Ghencea nu prea se simte că e în București. Ce voiam să spun este că nici prețul la benzină, nici taxele de parcare nu îi vor speria pe acești oameni care stau frumos în trafic. Adică avem o domnișorică în spate care stă pe telefon și care stă destul de, dacă nu foarte aproape, despre mine. Bineînțeles că la Volkswagenul ăsta nu există pe navigație pe bord hărți, nu există Bluetooth, ea are varianta cheală a lui Arteon. Bine că n-are Volkswagen Troc, preferatul meu. Ia uite, cu iPhone-ul în mână. Mulțumesc tare, tare mult. Păpușică, să știi că nu e chiar ok ce faci. Ba chiar este cât se poate de ilegal. Dar miliția rutieră este undeva, nu știu, doarme. E undeva în pat la ora asta. Mamă, ce aici este India. Este India. Apropo, eu am voie să fac chestia asta. Nu știu dacă voi știați. În timp ce mașinile merg, am văzut un clip. Este polițistul ăla pe internet, nu știu cum e, ce Tavi și ceva. Deci, dacă mașinile sunt în mișcare, pot să fac asta? Da, cum să nu? Dacă sunt pe loc, uite acum, eu nu am voie să filtrez traficul, știați? Legal vorbind. Păi, deci cum vine asta? Da, așa cum ați auzit. M-am uitat la clipul omului, n-a dat niște articole de lege acolo care nu știu ce, nu ai voie să faci, să... Și în principiu nu ai voie să filtrezi traficul, dar ai voie să faci, deci nu ai voie lane filtering, lane splitting ai voie. Adică să faci chestia asta, în timp ce merg mașinile, schimbând așa. Ai făcut asta. Știi? În timp ce merg mașinile. Este infinit mai periculos să faci chestia asta când merg mașinile. Evită unul o groapă, trage de volan. La 50 la oră, dacă te culcă, e cam nasol. Când mașinile sunt oprite în coloană, ăla e cel mai bun mod de a trece pe lângă ele, pentru că singurul pericol pe care îl ai este să-ți deschidă unul ușa în mufă.
cam atât. Altfel, e bine să nu stai în spatele mașinii, unul pentru că congestionezi traficul, asta așa ca idee, să facem dreapta aici, pe lângă faptul că congestionezi traficul, stai cu gazele de eșapament în mufă, ceea ce nu e foarte ok. Mai mult, un aspect și mai interesant este că dacă vine unul din spate și sunt foarte mulți pe telefon în această eră a tehnologiei, foarte mulți, cum era domnișoara de mai devreme, să-i dea Dumnezeu sănătate, și nu se uită în față și nu frânează, te prinde între mașină și mașina care vine din spate. Păi și ce faci? Este mult mai sigur să filtrezi traficul și asta voi face și eu. Chiar dacă o să-mi trimiteți voi mesaje că este ilegal ce faci. Așa și nu stau în spatele mașinii din multe, multe motive. Câteva dintre ele vi le-am amintit deja. Am înțeles opinia polițistului respectiv, l-am înțeles de ce este ilegal filtratul traficului. Adică de ce nu pot să fac asta, sincer. Și v-am zis că e mult mai sigur să faci asta decât să stai în trafic și să te ia mașina din spate. Uite. Bam, bam, bam și bam. Faci asta, uite așa. Hop, hop, țop, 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 țop. Motocicleta nu este autovehicul. Sincer, nu este autovehicul. Și mă așteptam și la o paralelă, dacă tot a făcut tipul ăsta un video, mă așteptam și la o paralelă între statele care au, cum îi spune, eu trebuie ăsta de dolci, banda de stânga pentru el nu există. Bravo, băiatule, conduci excelent. Da, vreau și eu o paralelă între statele care permit filtratul în trafic, ba chiar încurajează filtratul, cum e în Franța, spre exemplu, cum e în Marea Britanie și așa mai departe, comparat cu statele care nu permit filtratul traficului, cum e Germania, sau altele care îl tolerează. Numărul de accidente, știți voi, surse, chestii de genul ăsta. Adică, da, doar așa să spui că nu e bine să faci asta. Dar de ce nu e bine? Care este motivul? Doar pentru că spui tu? Da. Dar nu mă aștept mare lucru. Vă știți că nu mă aștept la... Dăm legi așa, pur și simplu, să dăm legi. Dar altfel... De ce facem chestia asta sau cum putem să ajutăm să schimbăm puțin traficul și mentalitatea? Nici vorbă de așa ceva, dar nu e nicio problemă. Când v-am zis, nu am alte așteptări. Așteptarea mea nu este asta. Hai să vorbim despre parcări. S-a dat legea cu parcarea, frate. Ce facem? Se schimbă Bucureștiul. De mâine este capitala României, una dintre cele mai frumoase din Europa, pentru că se schimbă legea parcării. Nici pe departe. O să rămână lucrurile la fel ca și până acum. Pentru cei care nu știu, am să vă spun eu sunt și șofer, nu atât de mult, dar sunt și șofer, și motociclist, și scuterist, și biciclist, și trotinetist, și pieton printre altele. Și aș vrea să întorc așa puțin pe toate fațetele această problemă existențială a unora, dacă să dea sau nu 10 lei pe oră sau cât mai este taxa de parcare. Este un pas această taxă, dar ea nu trebuie să se oprească aici. Ea trebuie să fie parte dintr-un sistem. Și vorbim împreună despre asta în timp ce mergem spre centrul orașului. Asta este calea călărașilor pentru cei care nu sunt din București, un loc unde tramvaiul merge cu 10 km pe oră pe niște... nu știu ce sunt astea, dacă se numesc linii de tramvai, șine de tramvai, pentru că sunt rupte, sparte, îndoite, tremură tramvaiul ăsta din toate direcțiile, troscăne, troznăie, e absolut îngrozitor. Și primul lucru pe care tu trebuie să-l faci ca primărie, ca oamenii să renunțe la mașini, este un lucru foarte simplu. Și anume, hai, băgă-te. Să renunți la ideea că toți oamenii trebuie să se transporte cu mașina personală. Hai să vă spun ce aș face eu, dacă aș fi eu primar, pentru 4 ani, 8 ani, 10.000 de ani. Primul lucru pe care l-aș face, primul lucru, așa, bagă-te peste mine, că banda ta este aia din stânga, Ratonski. Pua! Să-mi sugi pua! Așa, deci dacă aș fi primar, aș face următorul lucru. Aș investi în transportul în comun. Adică, te urci în transportul în comun doar dacă ai bilet. Plătești prin față la urcarea în autobuz, la urcarea în tramvai și așa mai departe. Nu plătești, nu e nicio problemă, nici nu trebuie să existe controlor. Pentru că se întâmplă un lucru foarte interesant. Șoferul nu pleacă. Deci controlul nu trebuie să existe acolo. Pur și simplu, șoferul nu pleacă. De acolo, șoferul de autobuz zice, ce, tu nu plătești? Da,
nu mai plecăm de aici. Chem poliția și noi nu plecăm de aici. Să vedem. Te urci în autobus sau nu mergi de aici. Unde te duci? Că n-ai unde să te duci. Și se creează un precedent. Unu, rușinea, că toată lumea te arată cu degetul. Mă rog, în România nu știu cât mai are lumea rușine. Doi, toți oamenii ăia sunt cu gura pe tine. Adică, bă, noi avem de ajuns la muncă, du-te dracu. Coboară și pune mâna și cumpără-ți un bilet. Și trei, aștept să vină poliția, care oricum te scoate de acolo. Care poliție, față de controlor, are dreptul să pună mâna pe tine sau jandarmul. Are dreptul să te legitimeze, are dreptul să spună du-te acasă sau are dreptul să te ia la secție. Știi? E atât de ușor. Asta ar fi una dintre chestii pe care eu le-aș face. Deci taxarea se face doar la intrarea în autobuz. Bănuiesc că voiai să-ți cer scuze, nu? Scuze? Asta voiai. Super, zi frumoasă, salut! E perfect. E în regulă. Am crezut că vrei să facem un concurs de înjurături, dar nu. Și asta vine de la cineva care, încă o dată, are o mașină veche, dar pe care o folosește foarte, foarte rar. Decât atunci când are nevoie să-și transporte copilul. Adică eu, când trebuie să ies cu Victor undeva, trebuie să ies cu mașina, că din păcate nu am cum să fac altfel lucrurile. Am văzut că au fost anumiți primari, nu mai știu de la ce sector, era unul care scrisese un text din ăsta foarte lung, cum că ar trebui să nu mai folosim mașina pe post de armură când nu știu ce. Păi frate, dacă te văd pe tine că mergi cu cargo bike cu copilul sau cu copilul cu bicicleta în scaun, sau dacă te văd pe tine mergând, cu STB-ul, dă-ne pe tine exemplu și eu de mâine fac asta. Îți promit. Dar numai cum în București, din păcate, și spun asta din păcate, pentru că mi-aș dori din tot sufletul să pot merge cu un cargo bike, să pot merge cu Fimiu și să nu mai folosesc mașina și să nu dau bani pe mașină, pentru că paranteză la paranteză chiar mă uitam de, voiam să trec la altă mașină, mai nouă, pentru că pentru cei care nu știu, o mașină veche, din 2006, este vorba despre o Dacia Logan, care e o mașină. O să vorbim în alt episod despre asta. Dar, revenind, aș face taxe mult mai mari. Și da, aici mă includ și pe mine, m-aș taxa și pe mine, pentru că am o mașină veche. Ca să renunț la ea, să am un motiv să renunț la ea, în principiu. Chiar și pentru cei, nu știu, 50 de km pe care îi merg pe lună. Știți o altă lege stupidă? Pentru că motocicleta și scooterul sunt considerate autovehicul, printre altele, nu poți să-ți cumperi loc de parcare de la primărie, dar nici n-ai voie să parchezi motocicleta sau scuterul pe trotuar. Deci, cum vine asta? Ia explicați-mi voi mie. Printre altele, asta este o stradă cu acces public. Din partea cealaltă, când vii, strada asta este circulabilă, dar totuși este închisă cu barieră, pentru că aici este MAI, ceva cu o treabă cu MAI, au parcare dată de la instituție plus barieră. Nu e interesant? Ba da. Oricum, te schimbați, au schimbat lucrurile, văd. Nu mai există mașinile parcate aici peste tot. În schimb, mașinile parcate pe trotuar, ia să vedem, oare au amendă mașinile? Da, au amendă. Mă uitam dacă s-a eliberat trotuarul. E prima oară când văd trotuarul ăsta liber. De când locuiesc în București, de 36 de ani de viață, când locuiesc în București, ăsta este prima oară când văd trotuarul ăsta liber. Nu l-am văzut niciodată. Nici măcar când a fost eclipsă 99 sau pandemie, trotuarul ăsta n-a fost liber. Da, electrică, da. Deci nu, e incredibil. Stai să merg și eu pe trotuar să mă simt și eu bine, că nu am mers în viața mea, sincer. Mă dau și eu mare. Cât de tare. Deci merg pe trotuar. Vă vine să credeți? Ia uite, gunoi, praf. Numai resturi de la mașini, în principiu, că trotuarul ăsta v-am zis. Nu l-am văzut niciodată. Genial, sincer. Știu că n-ar trebui să mă bucur ca un prost și că probabil cineva care vede din vest chestia asta sau dintr-un oraș civilizat, lor li se pare că sunt, nu știu, nebun. Dar de fapt e mega tare. Să tot vezi Bucureștiul așa. Și fără mașini parcate în spic, iarăși, aș interzice parcarea în spic în București. Din punctul meu de vedere, este un stil de parcare foarte haotic, stil de parcare care nu are ce căuta într-un oraș. Hai să vedem aici. La primărie au scos locurile de parcare pentru angajați. Genial! Absolut genial! Ia uite ce de locuri de parcare s-au făcut dintr-o dată libere, când sunt cu plată.
dintr-o dată există locuri de parcare cu plată. Se creează conflict, iată. Trebuie să plătiți parcarea, nu? Nu, trebuie să vină o doamnă să-i dea o cărță de vizită pentru primărie, nu pentru... A, ok, ok, dar... A, dar v-a pus să parcați la locul cu plată. Sincer, într-un fel, este îngrijorător faptul că la noi nu există conceptul de a plăti parcarea. Atât încât ocupi domeniul public cu un lucru privat, din punctul meu de vedere, este absolut normal să plătești parcarea. Parcarea nu este de la Ceaușescu dată, nu ai fost tu primul acolo și ai ocupat-o cu un steguleț, nu ți-au dat-o strămoșii tăi, nu ai moștenit-o, ci parcarea se plătește, pentru că ocupi domeniul public. Poate eu vreau să stau să mă pun jos acolo, poate vreau să... Habar n-am, să fac ceva acolo. Nu pot să ocup domeniul public pentru că e domeniul public, este al tuturor oamenilor, nu-i așa? Așa și cu parcarea. Ocup strada, plătești. Plătești la tine în curte, nu plătești. Asta e un alt subiect controversat. Oamenii ăștia care, cum îi spune, ia uite ce liberi aici, domne, deci vă jur că n-am văzut în viața mea străzile astea atât de libere. Oamenii ăștia care au curți și își pun pe gardul de alea semn cu nu parcați, sticle cu apă pe afară și curtea lor este liberă că și-a pus baldachin sau leagăn și nu parchează mașina în curte, să-mi fie cu iertare, dar oamenii ăia sunt foarte, foarte nesimțiți. Permiteți-mi, vă rog, să mă, cum îi spune, să mă uit la această stradă care nu a fost niciodată așa. Uite, aici avem un specimen de om care nu înțelege cum funcționează civilizația. Uite, el nu înțelege că aici nu este loc de parcare. Îi este dificil să înțeleagă acest aspect al vieții. E cu plată parcarea. El râde la mine, nu înțelege că trebuie să plătească parcarea. La 25 de metri de trecerea de pietoni nu se parchează. Și printre altele, parcarea se plătește. Uite, așa ceva. Un alt lucru pe care l-aș face eu dacă mă întrebați pe mine, mașinile de firmă și mai ales camionetele, dubițele și toate chestiile de genul, nu au ce căuta în parcare de reședință. Rămân la garaj, la firmă și după care te transporti cu mașina personală dacă ai, dacă nu mergi cu transportul ăla în comun care ar trebui să funcționeze. Da? Iar parcarea de reședință, să-mi fie cu iertare, dar cel puțin în zona unde locuiesc eu, vecina de la X etaj are două mașini, trei, pardon, ea una, bărbatul una, fiul una, și au trei locuri de parcare, ceea ce, așa, eu n-am cum să-mi iau loc de parcare, că, din păcate, nu se poate. Vecina de la X etaj are mașină și parchează oblic ca să nu-i deranjeze nimeni mașina. A făcut ea o treabă și și-a luat două. Și-a luat două locuri de parcare, unul lângă celălalt, ca să parcheze oblic, și nu exagerez, și nu este un caz unic. Și ce altceva? Da, am vecin la etajul X, mai jos, care are trei mașini, care la fel parchează. Deci în bloc sunt cel puțin 10 oameni care au câte două sau trei mașini. Da? Și ce mai ai de spus la chestia asta? Și eu când am căutat și un loc de parcare, încă o dată spun, plătesc și 1000 de lei pentru coaja aia de Logan pe care o am eu, plătesc și 1500 de lei și 2000 de lei pe an, nu mă deranjează, 3000 de lei pe an, încă o dată, cred că e un preț corect, nu mă deranjează, dar ca să am loc de parcare și să evite chestia asta de a avea 3 mașini, unul, să aibă și 3 locuri de parcare și eu dacă mă o să-mi plătesc locul de... Nu am, pentru că nu-i așa? Nu se face loc, un loc pe apartament. Și al doilea, dacă ai loc după ce s-a ocupat alea. Și bineînțeles, nu știu, temporar, câte o lună, plătești câte o lună. Nu, la noi e gen, pe un an de aici. Ce-o fi, o fi, la 50 de lei. Mă rog, acum nu mai 50 de lei. Dar înțelegeți frustrarea mea. Mă enervează și mai tare că fix aia care comentează că parcarea trebuie să fie gratuită, că e în taxa mașinii. Ai plătești taxa cu mașina că mergi pe stradă, că poluezi. Da? Mai bine învață de ce plătești taxe la mașină. Măcar atât. Să știi și tu pe ce se duc banii tăi. Nu mai sta tot ziua pe site-uri obscure. Și tu, te rog frumos, semnalizează, domnule, de la Olt. Nu mai sta pe site-uri obscure. Vedeți că mă ascultă? Și mai bine învață unde se duc taxele tale. Parcarea este cu plată.
Și foarte mulți români au fost în afara țării, că au fost în Grecia, că au fost în Bulgaria, măcar la mare, că s-au dus în capitale civilizate din Europa. Acolo parcarea s-a plătit, nu? Păi și v-a plăcut? A fost frumos când aveați trotuar pe care să mergeți cu soția de mână, cu copilul? Azi aveți loc de parcare întotdeauna găsiți, pentru că e cu plată, da? E, păi și? Aici ce s-a întâmplat? Viața într-o capitală este scumpă. Nu există capitală ieftină. Nici în Sofia, nici în Varșovia, nici în Berlin, nu există capitală ieftină. Statul într-o capitală este scump. Drept urmare, nu înțeleg chestia asta cu să fie gratis, să dea domne statul, să dea să ajungă la toată lumea. Concepția asta comunistă. Nu trebuie să ajungă la toată lumea. Hai, bagă-te. Deși n-ai semnalizat, dar să zicem așa că suntem buni la suflet astăzi. Da, nu trebuie să ajungă la toată lumea. Nu toată lumea trebuie să aibă mașină, nu toată lumea trebuie să aibă un bun anume, nu toată lumea trebuie să facă toată lumea. Nu există chestia asta. Asta e un concept comunist. Există oameni care vor să facă lucrurile, care nu vor, alții care vor să meargă pe bicicletă, alții care vor să meargă pe motocicletă, alții care nu suportă mașină, alții care nu-și permit o mașină și așa mai departe. Asta ne face diferiți, nu trebuie să fim toți la fel, trași la indigo, cum își imaginează unii că suntem. Și trebuie să-ți dau dreptate, că uneori fără mașină nu se poate. Nu sunt nebun la cap să spun, da, toată lumea fără mașini sau să se interzică mașinile sau chestii de genul ăsta. Nici vorbă. Nu. Dar măcar să fie limitați cei care își cumpără mașina. Uite, ăsta, spre exemplu, care încurcă aici treaba. Doamna poliția, nu îi da și lui o amendă, ceva, o treabă. N-ai 10 lei de parcare, n-ai 5 lei, n-ai 20 de lei, înseamnă că nu-ți permiți o mașină. Permitem să-ți spun eu că nu-ți permiți o mașină. Nu ai bani de o mașină și știi foarte bine lucrul ăsta. Și nu spune că mașina e o necesitate pentru tine, pentru că dacă ar fi o necesitate, ți-ai permite 10 lei parcarea. Dar, din păcate, ăsta este reversul cel mai nasol. Da, în momentul de față, în București, nu există transport în comun. De fapt, există, dar este plin de oameni care nu au ce căuta în el, pentru că nu plătesc transportul sau sunt oameni care, pur și simplu, n-au auzit în viața lor de un duș, măcar, dar aminte de civilizație, vorbesc tare, mănâncă mâncăruri mirositoare și vorbesc la telefon, pun muzică, nu știu să trăiască, să conviețuiască cu ceilalți oameni. Și da, ăsta e un motiv să-ți iei mașină personală. Un altul este că nu ai trenuri. Dacă ai nevoie să ajungi de aici până la un oraș, nu ai tren să ajungi. Trebuie să ai mașină. Da, recunosc, v-am zis, sunt momente în care o mașină are sens. Dar măcar nu te plânge că ți se taxează mașina când sunt atât de multe. Peste tot și toată lumea merge până și la chioșc cu mașina. Nu este ok. Trebuie să facem ceva și să începem de undeva. Și povestea o să închei. Sunt sigur că am omis o mulțime de lucruri. Vă rog să le dezbateți voi în comentarii, pentru că promit că voi răspunde la fiecare om. Povestea este așa. Eu am luat amendă în Varna, am parcat unde nu trebuie și am luat amendă. Și a fost, pentru mine a fost rușinos, pentru că n-am văzut semnul, recunosc, am vrut să plătesc după aceea, după ce mi-am dat seama că am parcat într-un loc unde ar fi trebuit să nu parchez, am încercat cu aplicația, n-a mers, dar mi-am acceptat greșeala. A venit mașina după vreo 20 de minute, am așteptat, am avut rușinea de a avea chestia galbenă la roată și am așteptat să vină oamenii. Le-am cerut scuze, le-am spus, îmi cer scuze că v-am făcut să veniți până aici pentru mine. Am plătit 20 de leva, care nu a fost o sumă deloc mare și cred că nu m-a pedepsit suma, cât m-a pedepsit faptul că a trebuit să aștept cu Fimiu în mașină, că Fimiu care mă întreba, tati, e totul ok? De ce este mașina oprită și de ce nu putem pleca? Da? Și a trebuit să explic lui Fimiu, uite că am greșit. Și cred că asta e, păi, hai să ne mai asumăm puțin greșelile, da? Și eu greșesc, credeți-mă că nu sunt eu nu sunt aici să vă spun vouă ce perfect sunt eu. Nu, am greșit, am parcat aiurea. De fapt, nu am parcat aiurea, am parcat într-un loc care nu era, era cu plată, nu era gratuit și nu mi-am dat seama și nu e nicio problemă. Mi-am asumat, am plătit, mi-am cerut scuze, nu am venit cu gura mare să spun, bă, te ajuns de pe mașină, bă, tu știi cine sunt eu? Și după aia să vin în România să mă plâng că am luat amendă și după aia să încerc să fentez sistemul în așa fel încât să nu, nu știu, să se prescrie amenda aia sau să fac ca, uite, ca ratatul ăsta care a parcat, a dublat mașinile deja parcate,
când are loc aici cu plată, da, cam asta e ideea. Hai să ne asumăm greșelile și să recunoaștem că mulți dintre acești indivizi sunt niște nesimțiți, jegoși, împuțiți, nenorociți, care nu sunt în stare să conviețuiască cu ceilalți într-un oraș cum este Bucureștiul, care nu este un oraș rău, ci este populat de tot felul de tipuri de oameni care sunt foarte, foarte nesimțiți. Oameni nesimțiți, oameni răutăcioși, oameni nenorociți, oameni care nu știu să conviețuiască cu ceilalți, să fie bun cu ceilalți, să se înțeleagă cu ceilalți. Deci, nu înțeleg. De ce nu poți să fii mai bun? Că nu te costă nimic. Este gratuit să fii mai bun. Da? Și mai bine ți-ai lăsat țigările, n-ai mai fuma, ai renunțat la viciul tău cu păcănelele și ai plătit parcarea. Pentru că ocupi domeniul public. Parcări sunt aici în centru, să ne fie cu iertare, dar sunt vreo 4 parcări subterane gigantice. Plus parcări de suprafață, cu plate, marcate, cu aplicație, cu SMS. Că nu este motiv să parchezi aiurea decât dacă ești nesimțit sau decât o dai pe aia că nu-mi permit, n-am bani. Însă mortul că n-ai bani. Dacă îmi bagi benzină, cu ce bagi? Bagi pe datorie, pe caiet? Pe ce n-ai bagi? Suntem o capitală europeană, avem pretenții pe măsură, așa că e timpul să avem și comportament pe măsură, zic și eu. Și să nu mai o dăm pe aia cu salariu mic în București, că exceptând câțiva oameni care ei aleg să stea pe acele joburi prost plătite sau sunt într-o perioadă de tranziție din viață sau nu știu mai mult de atât, ceea ce nu e nicio problemă, sunt și acelea joburi, trebuie să le facă cineva, sunt oameni care au salarii corecte în București. Mercedesul ăla, Volkswagenul, Audiul acela, alt Mercedes, nu ți-l permiți dintr-un salariu minim pe economie. Dusterul ăsta, uite, Suzuki, Fiat și așa mai departe, mașini, uite, din spatele meu Toyota și acolo avem un Jaguar. Mașinile astea ți le iei din salariul minim pe economie? Nu spuneți voi că un casier la Carrefour merge cu Jaguar. Uite, un alt aspect pe care ar trebui să-l gândească primăria, locuri pentru oameni care livrează lucruri. Ai un loc rezervat special în fața unor, odată la 200 de metri sau 150 de metri, 200 de metri, livrează lucruri. Că sunt curieri, că sunt curieri de mâncare, curieri de... Scuze, nu există locuri pentru livrator, nu? Păi nu există locuri pentru livrator. Noi suntem, nu există locuri începând azi pentru nimeni. Abia numai mergi, numai plătești. Păi da, exact. Normal. Noi trebuie să stăm să plătim vorba aia. Din 23 lei, 5 lei plătești parcarea. Deci este 5 lei pe oră, nu este 10 lei pe oră. 10 lei cred că este în centru, parcarea subterană. Mă scuzați dacă v-am indus în oroare sau eroare. Abia aștept să dispară ăștia de pe malul Dâmboviței. Cred că avem cel mai urât mal de râu dintr-o capitală europeană posibilă, cu mașini parcate fix aiurea și acum este cât de cât liber pentru că e poliția locală peste tot. Dar când voiai să stai și tu pe bancă, să admiri și tu priveliștea, n-aveai ce să admiri decât tabla mașinilor, că erau apropiate de bancă. Mai degrabă să te iei pe mașina lui. Iar în încheiere, dacă aș fi eu primar, aș încuraja mult mai mult de altfel, mersul pe două roți, pe lângă transportul public care a trebuit să fie, v-am zis, corect, aș încuraja mersul pe două roți. Bicicletă, motocicletă, scooter. Nu ar lipsi din vocabularul meu. Așa că, acestea fiind spuse, vă mulțumesc tare mult că vă uitați la mine, nu uitați că sunteți cei mai tari, vă mulțumesc că sunteți membrii canalului Bucharest Bike Traffic, vă aștept în comentarii să dezbateți ce am vorbit în acest episod, dacă aveți de altfel sugestii, vă aștept tot acolo, vă mulțumesc încă o dată, ne auzim în episodul următor, salutare, pa, pa! Și printre altele o să vă arăt cum ar trebui să arate o stradă civilizată din București, adică cu soluții de calmare a traficului, se îngustează strada, după care pe partea și pe cealaltă sunt locuri de parcare cu alb, nu știu dacă sunt ale oamenilor care n-au spațiu în curte, nu știu ce-i cu ele, cu loc aici să nu parchezi pentru cei care au garaj,
Și deși sunt aici semne cu nu parcați la curte, ceea ce vă spun că este o mare prostie, pentru că e domeniul public, poți să parchezi și dacă e cu alb este gratuit să parchezi. Mă repet, aș fi preferat să fie cu plata aici, dar chiar și așa. Trotuare libere, cu stâlpișori și printre altele, din nou, la capătul străzii, soluție de calmare a traficului, să nu poți parca în colțul străzii. Ceea ce e perfect din punctul meu de vedere. Așa ar trebui să fie toate străzile din București.